Stai să lămbrezi, auzi. Stai puțin. Stai. Uite, tu de aici de la cealaltă, da? Stai. Uite, dă și lua asta, da? Și mami dă lua asta. Mai vrei? Uite, mai dă mai. Uite, dă și lua asta mică, uite, și ea să mănânce. Amândouă am mâncat, ai văzut? Mai vrei să-i dai? Bine. Uite. Lui care vrei să-i dai? Lui care? Uite, dă-i și lui acolo, că aia n-am mâncat deloc. Lua să-i dau eu. Așa, să dai. Toate am mâncat. Uite ce Ai văzut? Să-ți mai dau? Bine, hai să le mai dăm, uite. Hai, bă, mâncă asta. Uite. Ia, nu. Care vrei? Uite, îi dau la asta de aici, da? Tu care vrei să-i dai? Asta? Da, aduc gâit. Am mâncat bine. Mai vrei? Stai că-ți mai dau eu acum. Da, uite, dă-i și acolo, uite. Uite, Luca, uite, du-te și dă-i lui aia. Unde-te? Aici, aici. Tu doar aici, mă, uite, a venit după tine, uite, dă-i și să mănânce. Haide, dă-i. Uite ce mâncat. Dar spălăm pe mâini la... Da. Uite, uite mielul, vezi mielul? Nu. Nu o să mănânc doar pastă. Ăștia halezi mie de paste? Hai, unde e bicicleta? Mai dai un pic? Uite aici e. Uite că vine la tine. Uite, dai tu din mână, dai tu. Nu se iau pungile astea.